Tata Băldescu, ce urât te uitați! Uitați-vă, uitați ce frumos nori e sus, vedeți? Uite, vedeți? Uitați copiii nebuni, uitați copiii nebuni, vă rog frumos, uitați copilul ăla e nebun, face striptease copilul ăla, uitați, vedeți, face striptease. Dacă eu vă spun că face striptease, e bulangiu, copilul ăsta e bulangiu. Dacă eu v-am spus că am făcut... Ce cheamă? Am făcut... Uitați copiii nebuni de ziua de azi, uitați copiii nebuni de lii. Mai filmă și pe aici. Grupul sanitar a venit. Te va fi blondă. Uitați-mă, ce urâte sunt. Uite cățelul acela, uite ăsta, pe nume Pufi și copilul ăsta, l-a muscat pe copilul ăsta de sprânceană. Așa, și acolo sunt o familie foarte drăguță.